Ok, de salutare tuturor, cu Vesel Georgica și după cum vedeți, suntem la perechea de găini pitice de la Ionuț. Avem o nouă achiziție. Scuzați-mă că n-am mai postat de o săptămână, dar nu am putut. Uitați-o și pe Albăstrica. Albăstrica încă n-a făcut niciun nou, nici încă n-am văzut-o să o calce. De acolo au apa, mâncarea și da. Trebuie să le schimb brumegușul, cred că mâine sau alaltă. Da. Și hai să vă arăt și achiziția. Da. Deci o iepuraș super frumos, este femelă. Stai aici. Așa, este femelă. Are vârsta de 5-6 luni. O să o montez mai încolo, poate. Și da. Nu știu ce rasă este. Da, este super frumoasă. Și da, uitați-o. Am primit-o cadou. Nu am cumpărat-o. Nu știu să o filmezi. Stai aici. Așa. Deci, uitați-o. Așa. Și da, haideți să vă arăt și puii aceia mari. Uitați și puii mari. S-au făcut destul de mari, s-au dezvoltat bine, au mâncare, apă va trebui să le mai pun, trebuie să le fac curat mâine sau alaltă. S-ar putea să aibă cocciulioză, deoarece mai văd că fac câțiva găinați cu sânge, dar mâine o să le iau și o să le pun în apă pentru coccilioză. Deci îi vedeți, n-au mai murit niciunul. Și da, haideți să mergem și la găini, la familia de găini, Paduanu și da. Deci, uitați-le, cocoșul de Paduano calcă pe găină, ar trebui să înceapă atul, așa, și cocoșii și găinușele, ar trebui să le dau mâncare. Acolo avem câteva ouă. Ouă destul de bine, în fiecare zi găsesc câte un ou. Videoclipul acesta o să fie cu toate păsările, mai puțin cu pui. Cu pui o să fac un videoclip separat. Deci, îi vedeți. Și da, haideți să mergem și la rațe și vom încheia acest videoclip. Deci, după cum vedeți, clocește rața asta, da, deci o vedeți, acum s-a speriat. O lăsăm să clocească liniștit, de ieri s-a pus să clocească. Uitați câte ouă mi-au ouat rațele, aici, așa, și aici. Deci am început să, aici, da, să spart un ou. Am început să ne iau destul de bine, mă bucur, sper să mai pice cloști și astea 3. Și da, va trebui să le schimb pe ele. Și haideți să vă arăt și rațele. Uitați-le și pe astea leșești, poate bate vântul, da. Este foarte rea vremea, nu prea îmi place cum este. Sunt pereche, cred, pentru că deja a început să idea mai mult roșu la rățoi. Și da. Bun, deci sper să fie pereche. Da. Uitați-le și pe astea alte. Să vi le arăt mai de aproape. N-am putut filma rațele deoarece a nins, a plouat și da. Deci le vedeți. Nu focalizează așa bine, dar
Așa. Nu prea îmblă toate împreună. Bine, câteodată mai îmblă, dar mai rar. Leșeștile îmblă separat, ele îmblă separat, astea, așa, și alea îmblă separat. Deci, da. Și rowenul, iară separat. Și da, dacă v-a plăcut acest videoclip, vă rog să dați un like, share și subscribe. Cu voi a fost Georgica, ne auzim data viitoare. Numai bine!